A fost odată ca niciodată o rață care trăia într-un luminiș. Acum era primăvară, iar rața noastră își clocea ouăle în cuibarul ei. Peste câteva zile, ouăle începura să crăpa și din fiecare ou se ivia câte un puișor. Mai rămăsese un singur ou, care era mai mare decât toate celelalte. În ziua când acesta crăpă, mămica rață se sperie grozav, căci puiul era tare urâțel. Avea penele gri, iar lăbuțele îi erau mari. Mama era dezamăgită, iar frații lui râdeau tot timpul de el și nu-l primeau să se joace împreună cu ei. Biata rățușcă urâțică era ocolită de toată lumea, ba chiar și familia sa o neglija. Fumurie, zburlită, cu gâtul mai lung decât al celorlalți boboci, rățușca aceasta urâtă fu primită pe baltă cu un roi de măcăituri batjocoritoare. Ba chiar câteva din rațele bătrâne începură să-i smulgă penele, s-o ciocăne în cap și s-o gonească. Sărmana rață mamă nu se dumirea. Să-i fi pus cineva, fără știrea ei, în cuibar, ori vâne alte păsări, de curcă sau de găină? Dar în acest din urmă caz, rățușca ei cea atât de urâtă nu s-ar fi priceput să înoate. Ori din potrivă, ea se avânta pe baltă ușor încrețită de vânt cu cel mai mare curaj. Zilele începură să treacă și viața bietei rățuște, din pricina urâțenii sale, era din ce în ce mai chinuită. Toți în afară de mama sa o copleșau cu ocări sau râdeau de ea și cel mai adesea nu-și găsea niciun loc ușor unde să stea câteva clipe liniștită. Amărâtă și deznădăjduită, mai ales fiindcă avea o fire blândă și era dornică de prietenie, iată rățușcă se hotărâ să plece în lumea largă. Poate se vor găsi pe undeva, spera ea, și niște ființe care s-o primească și s-o îngăduie cu bunătate alături de ele. Într-o dimineață plecă. Aripile începură să-i crească, așa încât se putea ajuta uneori și de ele. O vreme se adăposti în niște stufărișuri. Numai că aici se pornise o vânătoare de păsări. Un câine mare, ivindu-se pe neașteptate, o vârâ în toți perieții. Împușcăturile răsunau fioros în creier. Scăpând cu bine din această încercare, porni în zbor mai departe. Sleită de puteri, poposi în ograda unei locuințe țărănești. Țăranca adăpostea în bordei o pisică și o găină, iar această găină îi da ouă. Văzând rățușca, țăranca se bucură. Am să o păstrez, cugetă ea. Și astfel, curând, voi putea avea la masă și ouă de rață, care sunt atât de gustoase. Săptămânile însă treceau fără ca rățușca să facă ouă. Așa că țăranca se supără. Se apropia iarna. Totuși, rățușca noastră simțea o ciudată chemare spre depărtări. Tocmai atunci, un câr de păsări atât de frumoase cum încă nu-i mai fusese dat niciodată să vadă, se înălță în văzduh. Erau albe ca zăpada, cu gâturile lungi și mișcările lor din aripi aveau un farmec nespus. Cât de minunate sunt lebedele, se auzi vocea unei femei. Zboară către țările calde. Rățușca își simți inima bătându-i. Zburdă și ea, dar nu prea departe. Se lăsă pe oglinda Lucie a unui lac. Pe lac, coborând parcă din cer, se iviră trei lebede. Pline de măreție, abia alunecau pe undele limpezi ale apei. Vântul domol al primăverii le juca voios în pene. Cele trei lebede o înconjoară. Ești surioara noastră, zise una din ele. Rățușca se privi în oglinda apei, dar când colo, ce să vadă? Pe ea însă și oglindită, dar acum mai era o pasăre greoaie, cenușie și urâtă. Era și ea lebădă. Nu-i nimic dacă te naști printre rațe, numai să ieși dintr-un ou de lebădă. Păsării nu-i mai părea rău că îndurase atâtea necazuri. Se putea bucura acum și mai mult de fericirea ei. Lebedele cele mari au venit la ea și au dezmierdat-o cu pliscurile. Și lebedele cele bătrâne se plecau în fața ei. Lebeda cea tânără s-a rușinat și și-a ascuns capul în aripi.
Nu știa ce să facă. Era foarte fericită, dar nu se mândrea deloc, fiindcă o inimă bună nu-i niciodată mândră. Se gândea cum fusese ea de prigonită și de batjocorită și acum toți spuneau că e cea mai frumoasă dintre toate păsările. Iar lebăda noastră și-a întins aripile, și-a înălțat gâtul și a spus din toată inima: pe vremea când eram o rățușcă urâtă, nici în vis nu m-aș fi gândit la atât de multă fericire. Cele patru lebede, păsări împărătești, străluceau orbitor în soare și cea mai mândră dintre toate era aceea care fusese rățușca cea urâtă. Iar lebedele noastre și-au continuat aventura împreună. Au călătorit, au străbătut întreaga lume, fiind mereu voioase și bucuroase că se au una pe cealaltă. Acestea au trăit fericite până la adânci bătrâneți. Sfârșit.